Jackie Collins, neveste de Hollywood, vă va deschide pofta de scandal. Hallmark devine diva. But at a certain point, you have to just go have fun. Noi suntem tot cei mai buni, chiar mai mult. You look new, you sound new. We are new. Avem drame noi, plus o nouă atitudine. Please! You are a reckless adventurer. Suntem cei mai buni profesioniști Oh my God. și tinerii căsătoriți. We haven't even moved in yet. Cu noi te vei simți cel mai bine, plus o prezentare nou-nouță. Relax. Shoot between the heartbeats. Prieteni diferiți în aventuri noi. Mai mult decât Hallmark, este Diva, televiziunea care te sărbătorește. Începând din 3 octombrie. I love this job so much. It's funny, but I love all